atenția tuturor. Este o deosebită plăcere și sunt onorat din acest an, alături de dumneavoastră, pentru a celebra împreună Ziua Marinerilor și adoptirea Marinerilor. Vă mulțumesc în fiecare an. Sunt impresionat să văd cât de mulți oameni vin să se sărbătorească Este cea mai bună dovadă a prețuirii pe care dumneavoastră, cei din Marina Română, vă bucurați pentru devotamentul cu care vă faceți datoria față de țară. Este o recunoaștere pe care o meritați pe deplin. Vă felicit că reușiți în fiecare an să fiți cu adevărat în mijlocul oamenilor. Este o parte extrem de importantă a misiunii dumneavoastră. Văd astăzi mulți copii care așteaptă nerăbdător exercițiile desfășurate pe mare. Știu, din experiența mea de profesor, că nimic nu se compară cu satisfacția de a surprinde privirea celor tineri, entuziasmul, curiozitatea, care nu de puțin ori inspiră o viitoare carieră. În același timp, astfel de momente ne arată cât de puternice sunt simbolurile care ne unesc, care ne dau prilejul de a ne simți parte a unei mari comunități. Ne lasă istoria noastră comună, dar și aspirațiile pentru o România mai puternică și mai prosperă. Acesta trebuie să fie spiritul în care se celebrăm în 2018 bicentenarul Marii Uniri, învățând din trecut și acționând ferm pentru un viitor mai bun. Doamnelor și domnilor, ceremonia de astăzi se desfășoară simbolic într-o zonă cu importanță strategică deosebită din punct de vedere militar, economic, cultural și social, zona Mării Negre. Avem datoria de a da potențial al acestei regiuni în avantaje reale pentru România. Dar în Mării Negre ne confruntăm cu provocări de securitate din ce mai complexe și mai volatile, precum și cu un dat sporit de inflexibilitate. Tocmai de aceea, deciziile adoptate de NATO au menire de a contribui la întărirea măsurilor de apărare colectivă și de descurajare, inclusiv în regiunea Mării Negre, din participarea statelor membre. În acest context, România își asumă și mai activ profilul de stat puternic și de actor regional relevant. Suntem un pilon de securitate și furnizor de securitate. Depunem eforturi consistente pentru ca rolul Mării Negre, importanța sa strategică, să fie recunoscută la nivelul NATO și al Uniunii Europene. Domnilor și domnilor, un stat nu poate fi cu adevărat puternic dacă nu are capacitatea de a-și proteja cetățenii și de a le asigura securitatea. Avem nevoie de o armată înțeleaptă și pregătită să facă față cu succes actuale. Aceasta implică eforturi deosebite de dotarea în acest sens, acordul politic cu privire la adoptarea pentru următorul deceniu de protecția a 2% din bugetul național pentru apărare și aprobarea planului de înzestrare armatei României 2017-2026 transmit un semnal fermic de responsabilitate. Arătăm astfel partenerilor noștri că România este un stat credibil și predictiv, determinat să participe la asigurarea securității colective împreună cu aliații săi.
respectarea pe termen lung a acestui angajament va permite înregistrarea matei cu tehnică modernă de ultimă generație. Ce se cumpărva? Consolidarea securității și apărării pe dimensiunea maritimă rămâne în centrul preocupărilor noastre. În acest sens, evidențiez planificarea pentru anul 2017 în regiunea Mării Negre a numai puțin de 18 exerciții și activități de pregătire cu nivel superior de complexitate, desfășurate împreună cu aliații, cu partenerii. Dragi marinari, militari, sărbătoarea de azi vă este dedicată. Ați îmbrățișat una dintre cele mai dificile meserii, poate de parte de țară, familie, cu prieteni. Cu toate acestea, dincolo de primeștirea acestei meserii, trăiesc bucurii pe care mulți dintre noi nu le vom cunoaște niciodată. Călătorile dumneavoastră reprezintă o descoperire unică a vieții în termenul unei relații aproape noastre. Când aveți regăsit pe oceane, în parte de casă, de cei dragi, amintiți-vă că faceți cinste României prin curajul și dăruirea pe care le-ați dovadă. Sacrificiul dumneavoastră este recunoscut prețuit. Sunteți într-o chipare a profesionalismului, dedicării și respectării. Fiți cetățenii, partenerii și aliații și respectă și apreciază modul în care serviți interesele României și apărare și valorile naționale. Și vă doresc multă sănătate și putere de muncă. Iar Sfânta Fecioară Maria să vă însoțească și să vă ocrotească oriunde ați fi. La mulți ani, îi pun cap înainte.